cât de mult trebuie să fie preocupați creștinii de înlăturarea sărăciei și de protecția mediului înconjurător. Iată, azi am citit la știri creștine că în Elveția a avut loc un eveniment unde s-au adunat 300 de lideri creștini și au discutat despre aceasta, despre felul cum creștinii trebuie să apere mediul înconjurător și cum trebuie să înlăture sărăcia. Și mă gândesc că astea sunt probleme și ar trebui să atragem atenția la ele. Dar mă gândesc în contextul Europei, unde creștinismul, mai ales în ceea ce ține de băștinaș, de cetățenii țărilor acestora care au crescut în țările astea, creștinismul devine tot mai departe, se duce tot mai departe și departe de ei și ei de creștinism. Tot mai puțin și mai puțin tineri creștini în țările acestea. Eu cred că mântuirea sufletului uman este cel mai important lucru. Nu că, să nu mă înțelegeți greșit, nu vreau să spun că trebuie toate problemele acestea să fie nesocotite. Însă mântuirea sufletului uman este cel mai important lucru, mântuirea sufletelor. Asta trebuie să ne preocupe pe noi, pe creștini. În primul rând, Dumnezeu să ne ajute să gândim treaz în privința aceasta și să înțelegem că prioritatea numărul unu este mântuirea sufletelor, salvarea lor de la pierzarea veșnică și aducerea oamenilor în împărăția lui Dumnezeu la viața veșnică.